Din lipsă de ocupație uite că fly în scubieră. Din lipsă de ocupație mă găsi poeziile. Hai că vă spun încă una. Să scriu o poezie la nervi, nu poți. Când scrii la nervi, ți-e mintea întunecată și inspirația mai vine câteodată. Așa că hai, degeaba stai, pentru că sunt multe de spus. O viață nu ți-a ajuns? Păi într-o viață nu vezi omul la față. Se spune că să cunoști un om, să sădești un pom. Și să ai răbdare să mănânci un sac de sare. Răbdare? Am avut. Și sare, 10 saci au trecut. Și cică cunoști un om din prima vedere. Depinde. Dacă pune tăcere. Vă mulțumesc din nou. O seară bună.